Bună tuturor și bine v-am regăsit la o nouă filmare. Etalarea de astăzi va fi despre mesaje de la cei trecuți în neființă. M-am gândit foarte mult timp dacă să fac acest video sau nu, pentru că a fost o cerere a voastră pe canalul meu, iar deoarece și eu am o persoană care a trecut anul acesta de curând în neființă, m-am gândit să fac această etalare pentru voi, cei care aveți nevoie să auziți un mesaj de încurajare sau ce are să vă transmită această persoană care nu mai este printre noi și să știți că e bine, să aveți o confirmare a acestui fapt și am ales ca astăzi să fac acest video. Bine ați venit pe canalul meu, iar dacă nu știți cum funcționează o astfel de etalare, este foarte simplu. Tot ceea ce trebuie să faceți este să alegeți cu intuiția una dintre cele 3 cristale pe care le aveți la dispoziție. Și avem primul cristal, citrina, al doilea cristal este agatul roșu și al treilea cristal este ametistul. Vă las o secundă pentru a alege ce cristal vă atrage, lăsați-vă ghidați de intuiție, de culoarea acestor cristale sau de ce reprezintă ele. Și deoarece mi-ați cerut ca să vedeți cum amestec cărțile, la fiecare cristal în parte le voi amesteca cărțile separat ca să vedeți și cum se face amestecul și cum aleg eu cărțile. Nu uitați că energia este fluidă, astfel încât dacă simți că mesajul respectiv din etalarea pe care ai ales-o nu te reprezintă și nu este pentru tine, pur și simplu lasă mesajul să zboare și alege altă etalare de pe canalul meu. De asemenea, te-aș ruga să dai un like și subscribe, să-l împărtășești cu prietenii sau să-mi lași un comentariu. Și să nu uitați, apăsați clopoțelul de mai jos, pentru că dacă nu îl apăsați, nu veți primi noi notificări cu etalările pe care le-am puse la dispoziție pentru voi. În regulă, acestea fiind spuse, hai să începem. Bun venit celor care ați ales cristalul numărul 1. Să vedem ce mesaje au să vă transmită cei trecuți în neființă. O să amestec cărțile acum și pentru că voi folosi mai multe pachete, o să îmi ia ceva timp, dar aveți răbdare. Dar pentru cei care nu sunteți interesați ca să vedeți cum se face amestecul, puteți să dați mai departe, direct la etalare. În regulă, să vedem. Ce mesaje are să vă transmită persoanele trecute în neființă pentru cei care aleg numărul 1. Ok. Am mai picat 2 cărți. Așa că o să le iau. Vă pot spune încă de la început că această persoană, pentru mulți dintre voi, este o persoană de sex feminin. Această carte a căzut. Și încă una. Îmi place să iau doar cărțile care sar. În regulă. În regulă. Simt că această persoană s-a despărțit foarte greu de voi și cred că a avut multe gânduri și multe frici referitoare la a trece în lumea de dincolo, gânduri pe care le-am împărtășit sau nu le-am împărtășit cu voi, dar
Simt că în interiorul vostru voi ați simțit că această persoană are dificultăți în a își lua rămas bun de la persoanele dragi. Treiul de bâte aici mi-arată că această persoană știa de ceva vreme că o să plece într-o nouă călătorie. Știa că drumul este pe cale să se termine, dar cu toate astea nu i-a fost mai ușor acest lucru. Și cred că a durat ceva până această persoană să treacă în neființă. Cred că a fost o călătorie mai lungă, simt că a fost vorba de o boală. Aud cancer pentru unii dintre voi. Sau probleme la gât. Simt că mă apasă ceva pe gât, deci s-ar putea în zona aceasta să fie avut probleme. Și mai aud accident rutier pentru alții dintre voi. Luați mesajul cum rezonează. Dar această persoană, deși știa la nivel conștient că lucrurile o să se termină la un moment dat, nu i-a fost foarte ușor să accepte lucrul acesta la nivel spiritual, tocmai pentru că simt că era foarte atașat de tot ce se întâmplă în lumea fizică, în planul acesta fizic, de tot ce înseamnă material, de tot ce înseamnă călătorii, și simt că cumva această persoană a avut regrete înainte de a se despărți de voi, regrete referitoare la ce ar fi putut să facă diferit în această viață, regrete la ce alegeri a făcut. Și simt cumva că alegerile acestea sunt referitoare la a pleca undeva sau a sta, a rămâne cu cineva. Da. Și persoana asta spune că poate ar fi trebuit să ia unele alegeri diferite, dar nu a făcut-o. Și cu toate astea îi place viața pe care a construit-o. În regulă. Optul de săbii aici îmi indică acea problemă, aceste gânduri, cum că această persoană nu vrea să plece. Pentru unii dintre voi, această persoană este o persoană destul de tânără, în jur de 20-30 de ani. Pentru alții dintre voi este o persoană în vârstă, 50, 60, 70, chiar și 80 de ani. Deci simt că sunt multe spirite în momentul ăsta și nu pot alege un singur mesaj, deci luați doar ce rezonează pentru voi. Și simt că această persoană ar mai fi avut lucruri de făcut, ar mai fi vrut să zică, să facă. Îi pare rău că s-a încheiat drumul aici și îi pare rău că nu a avut mai mult timp cu tine. Cu toate acestea, s-a împăcat cu ideea, dacă în timpul vieții nu era împăcat și avea împăcată cu ceea ce a făcut și avea regrete, vreau să zic că în momentul de față, după ce a trecut în lumea spirituală, să-i spun așa, este împăcată, este fericită cu cine este și ceea ce este, și simt că este energie foarte maternă, foarte feminină, foarte caldă și foarte blândă. Și vin să vorbesc așa foarte blând cu voi, chiar simt nevoia să vă ofer o îmbrățișare. Și cred că această persoană așa s-a simțit în legătură cu voi, atașați din punct de vedere emoțional. În regulă. Este posibil să fi fost o zodie de foc sau zodie de pământ, Fecioară, Taur, Capricorn, sau zodie de aer. Nu văd deloc zodie de apă aici. S-ar putea ca să vă transmită diferite mesaje prin cifrele 3, 6 și 8 și 9. 3, 6, 8 și 9. Încearcă să vă transmită diferite mesaje. Simt că unii dintre voi vedeți foarte des aceste cifre. Ăsta este motivul pentru care le vedeți atât de des, pentru că această persoană încearcă să vă contacteze și să vă asigure că totul este bine. Simt că și voi vă faceți griji în legătură cu această persoană și vă întrebați oare dacă este bine, cum se simte. Poate unii dintre voi faceți pomană, aud pomană.
Simt că această persoană primește toate aceste daruri pe care le dați și chiar și gândurile voastre pozitive. Și în schimb, unii dintre voi care aveți capacități mai paranormale, mai spirituale, să le numesc așa, chiar simțiți această persoană în preajma voastră, nu vă speriați, vine doar să își facă simțită prezența uneori, ca să știți că este acolo alături de voi, nu să vă facă rău în niciun fel. Mă scuzați dacă auziți zgomotul de afară, vecinii mei s-au apucat să construiască. În regulă. Și spiritul acestei persoane cred că a trecut la un nou nivel. Și am învățat foarte multe lecții karmice în viața asta și acum nu vă faceți griji pentru că este pregătit să fie la un alt nivel. Iar pentru cele care acum deveniți mamă sau în viitor vă gândiți să deveniți mame, această persoană o să vă protejeze în timpul sarcinii, o să vă ajute la fiecare pas, o să vă transmită gânduri pozitive și ție și copilului tău. Așa că este energie foarte maternă, așa cum am spus. Este cumva protectoarea familiei tale, această persoană. Și am auzit Regina Maria. Poate are o semnificație pentru voi. În regulă. Un alt mesaj pe care această persoană încearcă să ți-l transmită este faptul că trebuie să ai curaj și atunci când vrei să începi ceva nou de la zero, să nu-ți fie teamă să o faci și că această persoană și spirite divine sunt acolo alături de tine. Și simt cumva că trebuie să începi ceva nou în viața ta, dar îți e teamă. Ori o relație, ori o familie, ori un proiect, ceva nou pentru tine, dar de care te temi și acum este momentul oportun să începi ceva nou, dar să nu te stresezi în legătură cu asta, totul va merge bine. Iar pentru cei care se stresează foarte mult în legătură cu viața voastră, cei care vă stresați, am o carte aici, mesaj din partea persoanei dragi care zice: încetinește, ia o pauză și lasă lucrurile să se întâmple de la sine. Deci, cumva începe, mesajul pe care îl primesc e să ai curajul să începi ceva nou, curaj pe care persoana aceasta în timpul vieții poate nu l-a avut și după aceea a avut multe regrete, încă nu a făcut aceste schimbări în viața ei, iar acum îți oferă ție posibilitatea și șansa de a schimba ceva în viața ta și îți spune că dacă vrei să schimbi ceva în viața ta, această persoană îți va fi alături. Pentru unii dintre voi, mesajul este o bunică, mamă sau chiar din linia străbunică, pe linie maternă, pe care nu le-ați cunoscut niciodată, dar le simțiți prezența. Simțiți că cineva acolo vă protejează. Și ceea ce am auzit este că am văzut efectiv imaginea unei persoane care era să facă accident și această persoană a fost milimetri în a scăpa cu viață. Deci ați avut un noroc uimitor, iar să știți că această persoană v-a salvat de la acest accident. Și asta a fost recent. Asta mi se transmite. Să vedem ce mesaje mai primesc. Dacă vreți să vă conectați cu această persoană, aprindeți o lumânare și gândiți-vă la această persoană și o să fie acolo cu voi. Rostiți numele. Și este tot timpul alături de voi. Chiar vă ofer așa o îmbrățișare de fiecare dată când aveți nevoie. Și curaj. Mult curaj vă oferă această persoană. În regulă, atât pentru cei care ați ales pachetul numărul 1. Aș vrea să-mi lăsați un comentariu despre cum vi s-a părut această etalare și dacă vi s-a potrivit, a rezonat cu voi. În regulă. Mulțumesc că ați fost astăzi aici și voi trece mai departe.
Bun venit celor care ați ales cristalul numărul 2. Să vedem ce mesaje primiți de la cei trecuți în neființă. Îmi cer iertare încă o dată pentru zgomot. Vecinii mei s-au apucat să construiască. Așa că încercați să faceți abstracție. Această persoană care a trecut în neființă a fost o persoană foarte dragă, foarte optimistă și cu un simț al umorului nemai văzut. Și simt că era un spirit așa, cu o energie foarte pozitivă și optimistă. Să vedem despre cine este vorba. Să vedem. Ce mesaje are să vă transmită persoana la care vă gândiți și a trecut în neființă? Vai, ce drăguț! În regulă. Persoana aceasta la care vă gândiți pentru unii dintre voi este de sex masculin, pentru alții este de sex feminin, la care v-ați gândit. Este o persoană care a fost foarte familistă. Este o persoană care în continuare se simte foarte atașat de familia pe care a avut-o. Simt că este o persoană care a avut mulți copii, mulți nepoți, mulți strănepoți și simt că în perioada vieții vă adunați cu toții și aveați mici petreceri de zile de naștere, de exemplu, sau nunți, botezuri în care vă adunați cu toții și aveți un timp nemaipomenit. Și plăcerea cele mai mare de aceste persoane este să stea cu voi la masă și să vă povestească lucruri, să comunice. Era așa cumva în centrul atenției această persoană. Simt o energie așa foarte fericită. Această persoană la care v-ați gândit este foarte fericită și are o energie foarte pozitivă și foarte caldă. Multă iubire simt în această etalare. Poate era o persoană emoțională, îmi vine să plâng în momentul ăsta, deci era o persoană care era copleșită de emoții, cel puțin așa cum l-ați cunoscut sau ați cunoscut-o voi. Wow! O persoană care v-ar oferi totul doar ca să vă fie vouă bine, o persoană care era într-un totul acolo să vă ajute, să vă sprijine emoțional, moral, financiar, orice era nevoie, această persoană era acolo pentru voi. Da, și în continuare simt această coeziune a familiei, această legătură strânsă pe care ați avut-o. A fost o familie mare. Chiar lăsați-mi un comentariu și spuneți-mi ce credeți despre asta. Pentru unii dintre voi simt că această persoană cumva a luat multe riscuri în viață și ceea ce vă transmite această persoană este că ar trebui să studiați, ar trebui să vă ocupați de intelect mai mult și să ajungeți cineva în viață. Asta vă transmite persoana aceasta. Și mai mult decât atât, un alt mesaj pe care îl primesc este să nu-ți fie frică, să-ți iei zborul atunci când este nevoie și să cauți tot timpul răspunsurile la întrebările pe care le ai. Simt că unii dintre voi sunteți persoane spirituale și cred că sunteți interesați de tot felul de răspunsuri la întrebările referitoare de moarte, de viață, de existență, filozofice, psihologice, sociologice. Și această persoană zice, ai curajul să cauți aceste răspunsuri la întrebări. Simt că și această persoană a fost interesată de astfel de subiecte în viața lui sau ei și acum cumva vă transmite să fiți persoane cu multe cunoștințe. Asta îmi transmite. Foarte curios. În regulă.
Hai să vedem ce alt mesaj mai primesc din partea acestei persoane. Ok, mi-a căzut. Da, această persoană simt că era foarte bună în a folosi cuvintele. Și cred că am mai spus asta, era o persoană foarte... cu un simț al umorului foarte dezvoltat și folosea cuvintele într-un mod foarte inteligent, astfel încât chiar vă dispunea și vă făcea să râdeți de multe ori. O persoană foarte empatică, o persoană care îmi spune că dacă aveți nevoie la un moment dat în viața voastră de să țineți un discurs sau să faceți un proiect sau să vorbiți în fața multor oameni despre ceva, gândiți-vă la această persoană pentru a vă da curaj, pentru că această persoană chiar avea aceste abilități de care se folosea și vă poate ajuta și pe voi, chiar dacă a trecut în neființă. Dacă vă gândiți la această persoană, cred că este tot timpul alături de voi și cred că unii dintre voi chiar visați această persoană sau dacă vă conectați prin meditație, chiar vă puteți conecta cu această persoană. Au căzut prea multe. O să mai amestec puțin. Ce mesaj vă transmite persoana trecută? Ok, deci tu vrei să ieși. Fii autentic. Wow, fii autentic. Stați să focalizez. Să fii real cu ceea ce simți și cu cine ești tu ca persoană. Cred că uneori vă place să vă ascundeți în fața unor măști sau să nu-ți arăți sentimentele prea des. Doar că acest lucru te-ar putea ajuta să te exprimi mai clar, mai limpede, să te simți tu mai bine cu tine însăți. Și persoana asta care îți dă mesajul știe asta despre voi, știe că nu vă lăsați emoțiile așa oricum, oriunde la iveală, dar această persoană îți spune, fii autentic, fii original, fii cine ești tu cu adevărat pentru că ești minunat exact așa cum ești. Și de asemenea, dacă ai nevoie să te conectezi cu această persoană, o poți face prin muzică și aud pian, flaut, chiar chitară, deci unii dintre voi s-ar putea să aveți o conexiune specială cu muzica și puteți să transmiteți foarte multe prin muzică, nu neapărat prin cuvinte sau prin versuri. Dar fii autentic, fii cât mai original și spune ceea ce ai pe suflet, vorbește. Dar într-un mod la fel de empatic cum făcea persoana aceasta în timpul vieții. Da, în continuare simt așa foarte, foarte multă iubire din partea acestei persoane. Cum am zis și la pachetul numărul 1, să zic și de zodii, este posibil să fie cam toate zodiile la acest pachet, dar în special simt zodie de aer și anume Balanță, Gemeni sau Vărsător. Persoană foarte intelectuală, o persoană care era foarte echilibrată, au din nou Balanță, care, deși arăta și avea un aspect poate uneori mai dur, această persoană simțea foarte multe emoții și nu și-a permis să vă arate acest lucru decât până mai târziu în timpul vieții sale, când poate a fost prea târziu, aud prea târziu. Dar cu toate astea, simt că ați simțit iubirea acestei persoane cu adevărat și știți că vă iubește și știți cu adevărat că te iubește și chiar au te iubesc. Mai mult simt o energie masculină și mai în vârstă, așa, mai plină de cunoștințe, că tot avem acest valet de spade. Da,
la fiecare întrunire de familie simt că această persoană este alături de voi și chiar dacă se află în neființă, este acolo. Este acolo. Și tot au, te iubesc, te iubesc, te iubesc. Vai, ce mesaj frumos. Da. Lăsați-mi un comentariu, spuneți-mi ce credeți despre această etalare, cum vi s-a părut și dacă a rezonat cu voi sau nu. În regulă. Voi trece la următorul pachet acum. Pe curând. Bun venit celor care ați ales cristalul numărul 3, ametistul. Să vedem ce mesaje are să vă transmită persoana care a trecut în neființă, la care vă gândiți voi. M-am conectat cu foarte multe energii în această etalare de astăzi. Dar luați doar ce vi se potrivește, mereu spun asta. În regulă. Să vedem ce mesaj are să vă transmită persoana care a trecut în neființă. În regulă. Wow, au sărit. Au sărit. O să iau invers. Pentru că așa simt. Încă de la început vă pot spune că această persoană a fost ori zodie de aer, ori zodie de apă. Și simt cumva mai multă energie masculină, dar poate fi și cineva de sex feminin la care vă puteți gândi. Ce mesaje iau eu de aici? Simt că moartea acestei persoane a fost foarte subită pentru voi și nu v-ați așteptat nici de cum la asta, pentru că a fost totul foarte subit. Nici această persoană nu se aștepta, dar nici voi nu vă așteptați la asta. Simt că ați iubit foarte mult această persoană, s-ar putea să fie chiar un partener de viață. Asta simt. Cineva care a avut emoții foarte puternice pentru voi, dar cumva nu simt, față de celelalte pachete unde am simțit o emoție mai mult maternă sau paternă, de data aceasta simt că vă iubește ca un partener. Deci, pentru cei care privesc această etalare, este un partener de viață. Poate ați rămas văduvi sau văduve. Și da, a fost totul foarte subit. Simt că s-ar putea să fi fost vorba despre un accident medical sau un accident rutier. Oricum, a fost vorba de un accident, nimeni nu s-a așteptat la asta. Iar această persoană cumva s-a grăbit să treacă în lumea de dincolo. Asta e ceea ce ați simțit. Și unii dintre voi ați putut să vă luați rămas bun, alții nu și ați rămas cu multe, multe regrete. Și vă puneți tot felul de întrebări. Ce gândește această persoană, cum se simte, oare are un nou început, unde se află acum, oare există un nou început, nici voi nu știți ce să înțelegeți, dar această persoană v-a învățat foarte multe lucruri în viața voastră și v-a fost alături la greu și la bine și că v-a deschis apetitul, să zic așa, pentru cunoaștere. Cred că era o persoană foarte, foarte rațională, asta simt, o persoană foarte inteligentă, o persoană foarte punctuală, aud. Îi plăceau foarte mult animalele, îi plăcea foarte mult să călătorească. Pentru unii din voi simt că purta pălărie. Luați cum rezonează. Ați avut momente romantice, picnicuri cu această persoană, ați plecat în diferite aventuri. A fost o persoană foarte spontană, care îi plăcea să facă lucrurile rapid. Și toată viața acestei persoane simt că a învățat, a avut foarte multe lecții de învățat și a învățat.
S-ar putea să mai aibă un frate. Da, sau s-ar putea să fiți voi fratele acestei persoane și să vă întrebați, este bine? În regulă, mai îmi trebuie niște cărți, pentru că mesajul este destul de incert, așa. Sunt și alte mesaje mai primesc. Ce mesaj are să transmită această persoană? Îmi place să iau cărțile. Au căzut două. Dar o să le iau. De fapt, 3 au căzut. O să vi le arăt imediat. Ce să mai iau o carte din acest pachet. Doar o carte spirit, te rog. Îmi cer scuze pentru zgomotul de afară. Doar o carte spirit. Ce mesaj are să transmite această persoană trecută în neființă? Ok. Ok. Ok, ok. Ok. Această persoană simt că v-a iubit foarte, foarte, foarte mult. Pentru că, așa cum am spus, a fost un partener de viață. Și simt că această persoană a fost cea care v-a impulsionat foarte mult să faceți lucruri, să experimentați. Pentru că voi sunteți o persoană care nu vă avântați. Dar această persoană v-a împins cumva de la spate atunci când ați avut nevoie. Și acum că nu mai este dintre voi, cumva v-ați pierdut acea siguranță, securitate, încredere în voi, stimă de sine. Și vă simțiți sau v-ați simțit atunci când ați pierdut această persoană foarte pierdută. Iar această persoană vrea să vă reamintească că, deși nu mai este în viața voastră, este acolo să vă dea curajul, impulsul pe care l-ați avut întotdeauna nevoie pentru a face lucruri și că este timpul să te vindeci de această experiență pe care ai avut, traumatică de altfel, pentru că această persoană a trecut foarte repede neființă, așa cum am spus, și chiar simt că a fost pentru voi o lovitură foarte puternică și îmi spune că să iubiți fiecare moment pe care l-ați avut cu această persoană, să vă amintiți cu plăcere de aceste experiențe din viața voastră, dar în niciun caz să nu vă simțiți împovorați sau triști sau anxioși în legătură cu ceea ce s-a întâmplat, ci din contră să privești lucrurile diferit, aceeași experiență să o definești diferit în viața ta. Simt că această persoană s-ar fi putut să se fi născut în data de 31, dacă rezonează cu voi. Și dragostea și perspectiva face ca totul să se schimbe. Și aud, draga mea, ai nevoie să-ți schimbi modul de a gândi. Deci am auzit, draga mea. Ce drăguț, draga mea. Deci poate rezonează cu voi. Și ajutați-vă să vă schimbați această perspectivă despre viață, despre lume. Și chiar dacă nu vă mai simțiți în siguranță și nu vă mai simțiți că sunteți într-un parteneriat, această persoană este în continuare lângă voi, tocmai ca să vă dați siguranța, securitatea de care aveți nevoie. Mulți dintre voi s-ar putea să fiți într-o relație oarecum de dependență când această persoană trăia și acum că nu mai e, nu știți ce să faceți exact cu viața voastră și încotro să mergeți. Și îți arăt calea. Da, aud, îți arăt calea. Și uitați, aici am un drum, aici am niște scări, deci oriunde ai nevoie să mergi, această persoană simt că o să te îndrume în calea ta. Deci, mesajul este că chiar dacă viața acestei persoane s-a încheiat, relația ta și conexiunea ta cu această persoană și emoțiile pe care le-ai avut împreună cu această persoană nu se vor încheia niciodată, pentru că vor rămâne tot timpul în amintirea ta și în sufletul tău, iar emoțiile sunt cele mai puternice de pe planetă. Emoțiile fac ca viața să conteze și să aibă sens. Deci tu trebuie să le dai un sens. Iar mesajele pe care le-am primit este: îmbrățișează lumea de
dincolo. Îmbrățișează faptul că există acolo un necunoscut de care nu știi, dar există. Lasă-l să fie, doar îmbrățișează-l, doar acceptă-l. Dacă este nevoie și această persoană ți se arată în visuri, nu o lua ca o întâmplare, ci această persoană chiar a venit acolo cu un scop, să-ți arate drumul, așa cum spun, să-ți arate drumul, să-ți arată că ești în siguranță. Deci dacă visezi această persoană, este cu un scop, niciodată să nu te întrebi, dar oare am visat doar ca să visezi. Și de asemenea, mesajul acestei persoane pentru tine este să te simți împăcată sau împăcat, pentru că această persoană se simte împăcată cu ceea ce s-a întâmplat și îți transmite multă energie pozitivă. Este timpul să-ți creezi un nou drum. Fix asta am auzit. Este timpul să ai un nou început. Lasă această durere în urmă și treci mai departe. Da. Asta e mesajul pe care îl am pentru voi, dragii mei. Lăsați-mi un comentariu cu ceea ce ați simțit, dacă ați rezonat cu acest mesaj sau dacă nu. Și nu uitați că spiritele sunt tot timpul printre noi și ne dă diferite mesaje. S-ar putea să fiți foarte conectați cu cifrele 1, 3, 1, 3, 2 și combinații 21, 31, 6 și 8. Da, atât pentru voi, dragii mei. Ne revedem la o nouă etalare. Pe curând!